Primăria municipiului Deva a achitat joi 20 iunie 2019 către Asociația Salvital Hunedoara contribuția în valoare de 28.911,25 de lei aferentă lunii mai pentru susținerea și finanțarea Serviciului Medical de Urgență, Resuscitare și Descarcerare Hunedoara, mai exact pentru SMURD, așa cum este cunoscută unitatea. Potrivit hotărârii Consiliului Local Deva numărul 241/2012, municipalitatea plătește Asociației Salvital Hunedoara pentru susținerea și finanțarea SMURD Hunedoara o contribuție anuală de 5 lei per locuitor. Plata acesteia se efectuează lunar în tranșe egale de la bugetul general al municipiului Deva. De la începutul anului 2019 și până în prezent, primăria Deva a plătit în total către Salvital Hunedoara, care administrează activitatea SMURD în județ, suma de 173.592,50 lei.